Vă salut și bine ne-am regăsit la încă o rețetă. Astăzi vom prepara aripioare. Aripioare ușor picante, nu foarte picante, ca să poată mânca toată lumea. Am preparat aripioarele înainte, adică le-am curățat și le-am tăiat în două. O să aveți două bucățele. Vârful, acele aripioare micuțe, le puteți folosi să faceți o supă din ele, dacă vă trebuie la vreun preparat. Prima dată vom prepara sosul pentru aripioare, le lăsăm un pic deoparte. În acest vas vom pune așa, prima dată, 50 de ml de sos de soia. Vom pune piper. Aici piperul îl puneți după gust. Depinde cum vreți, mai picante sau mai ușor picante. Sare. Punem două vârfuri de sare. O să mai pun cam 2 linguri de zahăr. Usturoi granulat. Oregano. Eu pun un pic mai mult oregano pentru că îmi place. Și cam 50 de ml de ulei de floarea soarelui. Boia picantă, boia iute de fapt. Tot așa boiaua iute o puneți după gust. Puteți să puneți și boia dulce dacă nu vreți să vă iasă aripioarele foarte picante. Și eu pun turmeric. O să-l dea o culoare un pic mai frumoasă și un gust un pic mai diferit. Și le amestecăm foarte bine. Cantitățile pot să difere ușor, depinde de la gust la gust. Mie îmi place să iasă un pic picante, să știți. Ultimul ingredient pe care eu îl adaug este jumătate pahar de vin, deci doar jumătate. Atât. Restul rămâne pentru mine și amestecăm foarte bine. Sosul este gata, îl lăsăm un pic deoparte. Acum luăm aripioarele și le introducem în acest sos. Folosiți-vă de mâini, nu cu alte ustensile. Și le amestecăm foarte bine. Trebuie să intre acel sos printre fiecare aripioară. Amestecăm bine. Vinul o să ne ajute să frăgezim un pic carne. Pentru că noi după ce le amestecăm o să lăsăm cam, nu știu, minim 30 de minute. Cel mai bine ar fi să lăsați 2-3 ore sau dacă nu peste noapte. Apăsați un pic pe ele după ce le-ați amestecat, să rămână sosul să ajungă până deasupra lor. Și le băgăm în frigider. Acum le acoperim cu ceva și la frigider cu ele. Am venit cu tava și cu aripioarele, pentru că le vom face la cuptor. Voi folosi acest grill cumva și cu tava de desubt. Aripioarele au stat cam o oră și un pic la frigider, n-au stat mai mult. Ideal v-am spus, lăsați-le cât puteți dumneavoastră de mult. Aranjăm fiecare aripioară pe grill. Eu folosesc acest grătar pentru a le putea coace și pe parte și pe cealaltă parte. Dacă le punem pe tavă, singurul lucru care nu-mi place se lasă grăsimea pe folia de copt și o să arate urât. Eu le-am aranjat pe toate. Acum, când le băgați la cuptor, să puneți un pahar sau 2 de apă în tavă, pentru că se va scurge grăsimea de la aripioare și se va lipi toată tava. Așa că puneți un pahar sau 2 de apă, mai verificați să nu se evapore toată și nu o să stați să curățați foarte mult la tavă. Eu le bag cam 30 de minute și după 30 de minute maxim, la 210 grade, o să le verific. Și după aceea o să văd dacă le mai las, dacă nu le mai las și vedem cum se văd. Pune la cuptor și ne vedem după aceea. Am scos aripioarele din cuptor. Au ieșit perfect. Veniți mai aproape un pic să vă arăt. Cam așa arată. S-a desfăcut ușor de pe os și este făcută la interior. Acum frig un pic, de aceea nu prea pot să pun mâna pe ele. Uitați, desfac o aripioară, cât de ușor se desfac și sunt făcute la interior. Deci miros foarte bine.
Având tava cu apă sub aripioare, ele au ieșit foarte fragede și foarte bine făcute. De aceea, când faceți aripioare, când încercați de fapt această rețetă, să nu săriți peste acest pas. Lăsați neapărat apă în tava de dedesubt și ele vor ieși perfecte. Mulți fac aripioare, dar rămân uscate. Cu apa din tavă rezolvați această problemă și sunt foarte, foarte gustoase. Eu voi servi aceste aripioare cu o salată. Este salata de leurdă pe care o găsiți în această perioadă, pentru care o să vă las un link în descriere. Încercați această salată, aveți și câteva informații despre ea, pentru că este foarte gustoasă și merge perfect cu aceste aripioare. Hai să degustăm și una. Sunt super. Aceasta a fost rețeta de aripioare, o rețetă foarte simplă și ușor de preparat. Uitați ce culoare au ieșit perfect. Vă invit încă o dată să încercați salata mea de leurdă. E foarte sănătoasă, gustoasă și o găsiți doar în această perioadă, să o culegeți din pădure. Așa că dacă vi s-a părut interesantă rețeta sau v-a plăcut ce ați văzut astăzi, abonați-vă la canalul meu, apăsați butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și dezvoltăm din ce în ce mai mult comunitatea și ne vedem la următoarea rețetă. Până atunci, vă urez poftă bună și la revedere!